Bună dimineața! I hope you all had a good weekend Sper că ați avut cu toții un weekend frumos and that you're happy to come back to school. și că vă bucurați să vă reîntoarceți la școală. Or did you, in English we say, oh, it's a blue Monday, meaning everything, I'm so tired, I'm so sad, school again. În engleză se spune, e o lună tristă, sunt obosit, sunt trist, nu vreau la școală. But you know what? Our attitude is determined about what we think. Dar știți că atitudinea noastră este determinată de ceea ce gândim. So if you fix your mind to think, oh, it's a new day, I'm so happy, I have a new chance to learn something. Dar dacă ne gândim, e o nouă zi, am o nouă ocazie să învăț ceva, Then your attitude will also change. atunci și atitudinea voastră se va schimba. Let's pray before we start. Să ne rugăm. Dear Lord Jesus, please can you use the short time to speak to our hearts? Doamne Iisuse, te rugăm să folosești acest timp scurt ca să vorbești inimilor noastre, So that it can be of use and count for eternity. ca să fie de folos și ca să aibă valoare pentru veșnicie. We thank you for this. Amen. Îți mulțumim. Amin. Can you put the pictures? Okay, now a question. What do you think the average person thinks how many thoughts in 1 minute? Who would like to guess? Cine ar vrea să ghicească, să aproximeze cam câte gânduri trec prin mintea unui om mediu, unui om normal, timp de 1 minute. 1 minute. 1 minut. Câte gânduri ne trec prin minte timp de 1 minut? Come, idee. anyone, just guess. Da, Darius? 1000? Oh, that's quite a lot. Yes, Levi? Someone else? Da, somewhere? 50, you said. 50? 60. Oh, sure. Okay, that's quite close. 48 thoughts in a minute, they say. Este aproape. Se spune că ne trec 48 de gânduri, de idei, prin minte, în timp de 1 minut. So that adds up to about 70,000 thoughts a day. Și dacă le adunăm, vor fi aproximativ 70.000 de gânduri într-o zi. And can you believe it? 25 million thoughts every year that you think. Și e de necrezut, gândim 25 de milioane de gânduri în fiecare an. Now you see this picture, it's a picture of our brain. Aceasta este o imagine a creierului nostru. It's inside your skull. Este în interiorul cutiei craniene. And it's got 100 billion, every person, about 100 billion brain cells. Și fiecare persoană în acest creier are 100 de miliarde de celule. And brain cells are the longest living cells in the body. Iar celulele acestea, celulele creierului, trăiesc cel mai mult din toate celulele corpului. They usually don't die until a person dies. Ele de obicei mor odată cu noi, atunci când noi murim. Now our thoughts in our mind Acum, gândurile noastre din mintea noastră, they are powered by, we call them neurotransmitters. ele funcționează datorită unor transmițători, neurotransmițători. And these are powered by a lot of blood that is pumped in our bodies. Și acestea pot să funcționeze datorită sângelui care este continuu pompat în sângele nostru, în corpul nostru. And these neurotransmitters, they develop pathways in our mind. Și acești neurotransmițători se dezvoltă pe anumite
cărări, să zicem, în mintea noastră. And these are based on what we think about. Și acestea sunt bazate pe gândurile noastre. So, neural pathways develop in our mind. Așa că se dezvoltă în mintea noastră niște cărări ale neuronale. Nu știu dacă au un nume în biologie, cărările acestea. Just like water forms a river Așa cum apa, când curge, formează un râu. by repeatedly going the same path, Pentru că merg mereu și mereu pe aceeași traiectorie. in the same way our thoughts În același timp și gândurile noastre create a reality creează o realitate. by going down the same frequency in our brain over and over again. Prin faptul că merg pe aceeași traiectorie în creierul nostru, din nou și din nou. So the more you think a certain thought, Așa că, cu cât mai mult te gândești la un anumit lucru, ai un anumit gând, the deeper that electrical pulse in your brain becomes. cu atât mai mult, cu atât mai adânc devine acel deeper, The electrical pulse. impulsul electric, cu atât va fi mai frecvent impulsul acela electric pe traiectoria aceea. So if you are going to think about something long enough, Deci, dacă te gândești la ceva destul de mult, the electrical impulses in your brain are going to create a pathway. impulsurile electrice vor crea în creierul tău aceste cărări. Where you are going to think something even if you don't want it, because you've created this pathway in your mind. Și vei ajunge să te gândești la ceva, chiar dacă nu voiai să te gândești la acel lucru, pentru că s-a creat acea cărare în creierul tău. And you know that what we do, our actions and our attitude, Și știți că ceea ce facem noi, acțiunile noastre și atitudinea pe care o avem, they are a result of what you think. sunt un rezultat al gândurilor noastre. So if we realized how powerful our thoughts are, Dacă noi am realiza cât de puternice sunt gândurile noastre, then we would never allow a negative thought to atunci enter. n-am mai lăsat să intre niciodată un gând negativ. Someone once said, there is nothing in this whole world Cineva a spus că nimic în lumea aceasta nu este that can trouble you so much as your own thoughts. niciun lucru nu-ți poate da atât de multe probleme ca și creierul tău, gândurile tale. Now, you know what? That our thoughts can even make us believe something which is not even true. It's not reality. Știți că gândurile noastre ne pot face să credem ceva care nici nu e adevărat. There's a nerve that goes from your eye. It's called an optic nerve. Există un nerv care pornește de la ochi, se numește nervul optic. It's only one nerve that goes to your brain. E unul singur, el merge la creier. This nerve always sends messages from your eye to your brain. Acesta continuu trimite mesaje de la ochi la creier And from your brain to your eye. și înapoi de la creier la ochi. And they have found out, people, Și oamenii de știință au descoperit that this nerve sends more messages from your brain to your eye than from your eye to your brain. Au descoperit că creierul transmite mai multe mesaje ochiului decât ochiul creierului. So that means that your brain actually is telling you what you see. Și asta înseamnă că, de fapt, creierul îți spune ție ce vezi. So that which it's as if you've been preconditioned to see that which your brain has been busy thinking. E ca și cum
tu va trebui să vezi ceea ce creierul tău se gândește, nu ceea ce vezi cu adevărat. That's why you can put 4 people at an accident site, you know, where cars, a car De crash, aceea, poți să aduci 4 oameni la locul unui accident and each of them will see something different. și fiecare va vedea ceva diferit. And now we may never allow ourselves to believe everything that we think. Nu avem voie niciodată să credem tot ceea ce gândim, să ne lăsăm pe noi să credem. And we must understand what influences what we think. Și trebuie să înțelegem, să ne gândim ceea ce gândesc eu acum, de ce este influențat. Because we can be like this man. His mind is like a cage. He is imprisoned in his own mind. Pentru că putem fi ca acest om, mintea lui este ca și o celulă de închisoare, el este închis de către mintea lui. Now the Bible tells us that we must abstain, flee, run away from any appearance of evil. Biblia ne învață că trebuie să stăm departe, să ne ferim de orice pare a fi rău. You know, the devil always tries to come and to influence our thoughts. Știți că diavolul mereu vine și încearcă să ne influențeze gândurile. We must be very careful what we allow ourselves to think. Și trebuie să avem mare grijă. Ce îmi dau eu voie mie să gândesc? In Romans we read Citim în Cartea Romani din Biblie that we must set our mind on, if we set our mind on the flesh, citim că atunci când noi lăsăm mintea noastră să funcționeze după firea noastră, it will result in death. aceasta va duce la moarte. But to set the mind on the spirit is life and peace. Dar atunci când lăsăm ca mintea noastră să fie condusă de Duhul Domnului, atunci ne va aduce viață și pace. The Bible also tells us that we must guard our hearts with all diligence. Și tot Biblia ne învață că trebuie să ne păzim inima cu toată sârguința. Because out of it flow the actions of our life. Pentru că din ea curg acțiunile vieții noastre, faptele noastre. And I read that in the Old Testament, the heart refers to your mind. Și am citit că în Noul Testament, atunci când citești cuvântul inimă, se referă la cuvântul mintea ta. So that means we must guard our minds. Aceasta înseamnă că trebuie să ne păzim mintea. And the Bible also tells us to seek things which are above and to set our minds on things above, not on earthly things. Și tot Biblia ne învață să ne gândim la lucrurile care sunt sus, în cer, nu la cele de pe pământ. So if you want to change the way in which your mind works, your pattern of thought, Deci, dacă vrei să schimbi felul în care gândești, modelul de gândire pe care îl ai, you must make a choice to change what you allow your mind to focus on. atunci trebuie să faci o schimbare la ceea ce tu permiți să treacă prin gândurile tale. So, you can't expect to think of things above and heavenly things Deci, n-ai cum să te aștepți să te gândești la lucrurile din cer, lucrurile de sus, if you're always filling your mind with rubbish on the internet. dacă tu tot timpul îți umpli mintea cu gunoaie de pe internet. Or if you are watching Hollywood dramas on television. Sau dacă te uiți la televizor, la filme de la Hollywood. Or if you are reading books that are dirty. Sau dacă citești cărți care sunt murdare. Now, never
we may never allow an unclean thought to stay in our minds. Nu avem voie să permitem niciun gând murdar să rămână în mintea noastră. The devil will bring a thought, it will pop into your mind, Diavolul îți va aduce un gând, apare așa pur și simplu în mintea noastră, and this thought will be like a hunter. It wants to hunt you, to tell you what you should do. și acest gând este ca un vânător care te vânează și vrea să-ți spună ce să faci. So what do you do in that moment when the thought comes? Ce faci în momentul în care apare acel gând? Do you build on it and allow yourself to fantasize? Îl lași și clădești alte gânduri peste el și îți permiți ție, te lași să visezi. Or do you immediately pray and ask God to remove it? Sau imediat te rogi Domnului să ți-l ia. And then you must fix and set your mind on something else. Și atunci îți iei gândul, îți setezi gândul pe altceva, mintea ta, gândul tău. Because the Bible teaches us that we must take every thought captive to obey Christ. Biblia ne învață că orice gând îl facem rob al Domnului Isus, să facem ascultător Domnului Isus. So as children of God, we may not allow ourselves to just think anything, Ca copii ai Domnului, nu avem voie să ne permitem noi înșine, noi nouă, să gândim orice. and we are told in Philippians, we are taught, what are the things we must think about? Și în cartea Filipeni ni se spune la ce gânduri să ne gândim, ce gânduri să avem. Whatsoever things are true, Să ne gândim la lucrurile care sunt adevărate, things that are honest, lucruri care sunt sincere, things that are pure, lucruri care sunt curate, lovely, lucruri care sunt vrednice de iubit, whatsoever is admirable. vrednice de admirat. If anything is excellent and praiseworthy, think about these things. Orice lucru este excelent și demn de toată lauda, la acel lucru să ne gândim. So we have to put a filter before our minds. Deci, trebuie să ne punem un filtru în fața minții noastre. So when a thought comes, you can test it and think, is it true? Deci, atunci când vine un gând, trebuie să-l testăm. Să ne întrebăm, e adevărat? Is it noble? Este nobil? Is it right? Este drept? Is it pure? Este curat? Is it lovely? Este vrednic de iubit, de primit? Because you know, one day when we stand before God's judgment throne, Știți, într-o zi, când vom sta în fața scaunului de judecată al lui Dumnezeu, we won't only be judged about the things that we did and said, nu vom fi judecați doar pentru lucrurile pe care le-am făcut sau le-am spus, but even on all our thoughts. ci toate gândurile noastre vor fi judecate. And just think how many thoughts we think. Și gândiți-vă câte gânduri Remember, avem. I told you, in one day, 70,000. Într-o zi, 70.000 de gânduri. So think of how many thoughts you and I will have to give an account before God one Ia day. gândiți-vă pentru câte gânduri va trebui să dăm socoteală într-o zi. And if our thoughts have been evil or negative, Și dacă gândurile noastre au fost rele sau negative, we can change today. astăzi putem să le schimbăm. We can confess our thoughts. Putem să ne mărturisim gândurile. We can confess the things we have seen with our eyes that have dirtied our minds. Putem mărturisi lucrurile pe care le-am văzut cu ochii noștri și ne-au murdărit mintea. And you can go to a man of God and you can say, please pray for me
for all these things that I have thought. Și putem merge la un om al lui Dumnezeu și să-L rugăm, te rog, rugați-vă pentru mine, pentru tot ceea ce am văzut și So that the Lord can wash away all of that evil. și tot ce am gândit, iar Domnul poate să spele tot acest rău. That we can go forward with a clean mind and heart. Și putem merge înainte cu o minte curată și o inimă curată. And only think those thoughts that are admirable and pure in God's eyes. Și să mergem înainte gândind doar acele lucruri care sunt vrednice de gândit, de admirat în ochii lui Dumnezeu. So today, as you leave that door, be very careful what you think. Și astăzi, când ieșim pe ușa aceasta, de aici, ieșind pe ușa aceasta, haideți să fim foarte atenți la ceea ce gândim. Even thoughts against your friend. Pot să fie și gânduri împotriva prietenului tău. Fight against it and say no and think about something good and admirable about your friend. Luptă cu aceste gânduri, spune nu și imediat gândește-te la un lucru de admirat la prietenul tău. Să ne rugăm. Doamne Iisuse, îți mulțumim frumos că Tu ne înveți, ne avertizezi, ne încurajezi și, Doamne, astăzi am aflat că Tu poți să ne ajuți atunci când vedem că avem așa multe gânduri rele, tot felul de răuri în gândurile noastre, dar Tu poți să ne le speli și poți să ne ajuți să fim biruitori. Nu suntem fără speranță. Îți mulțumim și ajută-ne să venim repede la Tine, ca Tu să ne poți schimba canalul gândurilor noastre, să nu creștem mari, pentru că așa va fi totdeauna rele dacă nu venim la Tine de acum. Ajută-ne să venim și îți mulțumim că Tu faci totul nou. Te rugăm, rămâi cu noi astăzi. Amin. Sami, you can get a chocolate because you were closest to the number. Să mi-a of fost cel mai thoughts. apropiat la